Durere de cap, mal di testa, parte davanti, durere de cap, parte din față. Trattamento gratis. 2 puncte de masajat. Timp de 1 minut se masează. Cred că pentru partea stângă a capului masez partea stângă a piciorului. Penso che sulla parte sinistra della testa da massaggiare la parte sinistra del corpo, il piede. Vedi come fa lui, cum face el. Deci asta este pentru durere de cap, gratis. Provare per credere. Provează și convinge-te. Sper să te ajute ca să te vindeci gratis. Spero che ti aiuti per guarire gratis. Perché devi spendere dei soldi? De ce trebuie să cheltui bani? Încearcă. Nu te costă nimic. Repet, pentru durere de cap se masează a 2 puncte. Per il mal di testa frontale si massaggia quei 2 punti. Cum vezi io ciordesc. Come vedi io vado a fregare della conoscenza e lo spartisco anche a voi. Și eu sunt un Robin Hood al conoscenței. Sono un Robin Hood della conoscenza. Faccio anch'io come posso. Buona vita a tutti, viață bună tuturor!